Dumnezeu să vă țină sănătoasă, să aveți grijă de copilașii pe care îi păstorim împreună, eu ca învățătorul dumneavoastră, ca mămicuță și ca cele mai dragi ființe ale sufletului lor. Vă urez sănătate ca să aveți tărie și putere să îi ducem până la capăt. Vă urez să fiți fericite, pentru că aveți tot dreptul să fiți fericite. Doresc ca ei să crească bun, calzi, cuminți, ascultători și să vă aducă numai bucurii. La mulți ani! Mulțumim! Da. Ce se aude? Ce să fie? Parcă este gălăgie. Cineva e la intrare? Cine? Cine este oare? Sunt o zâră ca în povești. Primăvara mi se spune. Toți copiii mă iubesc pentru că le aduc vești bune. Frunzele le-am înflorit, florile au înflorit, zbur de melușei pe câmpuri, cântă păsările câmpuri. Am adus azi pentru voi fluturași în haine noi, ghiocei și viorele, ciripii de păsărele, soarele și bucuria, cântecul și veselia. Haideți, dar cu voie bună, să petreceți împreună. Ziua femeilor, ghiocei albi
Mărțișor, bine ai venit. Și cei mari și cei mici. Și cei mari și cei mici. Vin să-ți fie pe tu. Andrei, Suntem bucuroși. lasă rochii și... Pierdește totdeauna că mai cai va fi. Îndată ce-o dorim, iarăși va veni. Uite ninge cu petale, pomii sunt îmbrăcați în zale, de flori roșii, de flori alte, primăvară joc de salde, au gândit și parfumate prin văzut înconjurate. E primăvară, soare, alte culori, colori, și de vătate, ningeți iară în floturi. Mai lipesc aici florul, săgeți rândunici, din zări îndepărtate, să fim din nou aici. Cu haine de albine, de ramă parcă plouă și gândele se îmbracă în străluciri de două. E primăvară, iară, găsește rotul în floare și chipul tortororai, deșmântat în soare. Mărțișor cu păcat, mamei de rugesc, prea noroc să îi aduc, mulți eu o iubesc. Eu te alungă ca la o mireasă. Bine venit, primăvară frumoasă, rotul mărțișor, dragul, Andrei. și-am două de frunze, albi și rotul de aprins. Cesile de ruge cu sufletul deschis. Uși, Și cu flori. Cu șiruri de verde și câmpuri de cocori. Sosește primăvară și amabile sunt soare iar. Atâtea florele și dragoceni. Ține așa, și dai la față așa. Primăvara la desenat, soarele la luminat, natural.